enorm importanță de grija maternă pentru ființa nefericită spre iarăi dat naștere. Pagini superbe în roman sunt un elogiu al feminității și un imn al mamei arhetipale ca protectoare a vieții. Capitolul 4 este astfel de elogiu al grijii materne pentru cel de-al doilea marul. Grijă vitală, câștigătoare în fața competiției, cu grija filozofică sartriană, abstractă, pentru omenire. Se configurează o dimensiune metafizică a romanului, dorită de autor, favorizată de această glisare temporală în intervalul unei jumătăți de secol, de la primul război până în anii 70, înainte și înapoi, fără instrucțiuni speciale pentru cititor. Marele spectacol al vieții e întrerupt de accidente, de morți individuale, de suferințe particulare ca ale celor doi marcu, dar ele se pierd în marea masă a viului feierii și a timpului impasibil. E ceea ce vrea să spună toată această înlântuire de lutantă de fapte, amestec concret de epoci și geografii, de operete și tragedii, de fericiri și nenorociri. Hazardul este mai puternic decât fantezia oricărui autor recunoaște naratorul. Aglomerarea dintre ce creează impresia unei dispersii a narațiunii, ramificată rizomatic în subteran, unde acumulează nevăzut substanțe nutritive pentru sensurile de la suprafață. Prozatorul lasă viața să curgă cu toate curiozitățile ei și nu este preocupat pe final de constituirea sensului. Nu e tezis, nu e explicit, nu e teoretizant, dar are momente de patetism pentru a susține interogațiile și descoperirile. Poveștile se multiplică formelian, ca și în romanele de putere Popescu, însă fără a adopta calea unei prozi de investigație și fără obsesia adevărului. Sorin Fidel scrie o proză de reflexie melancolică încorporată în povestiri ce vizionează cu uimire panorama vieții obișnuite. Dramele sociale și euforiile sănătoriale, echilibre și dezechilibre de unei provincii dignite sunt ridicate la rang de evenimente ale întregului univers și derulate în viziunea unui realism nostalgic, feierie a vieții cu inserturi de coșmar, mult atenuat al timpului devorator. Romanul începe cu visul premonitoriu al unei mame despre fiul său și totul se derulează apoi ca într-un vis al nu se știe cui despre o realitate posibilă. Mulțumesc, profesorul Sfinuț, pentru că ne invitați să pășim în interiorul cartei episodii Fiță. O vor face și ceilalți colegi care vor urma la cuvânt. Sorin a fost într-adevăr un observat al meserii de, al profesiei de scriitor. Aici două secunde să fac o paranteză. Aveam doi amici mulți alții, dar de lemnă pe acum, Nicolae Ciobanu și Sorin Fidel. Nicolae Ciobanu, când vrea să spună că un scriitor a ratat proza sau poezia sau critica pe care folosea invariabil epitetul nefericit. Cumva lăsându-l ne să înțelegem că cel în cauză trebuie că a fost foarte nefericit el însuși că nu a reușit să facă ceva bun în literatura respectivă. În același context, Sorin Fidel folosea alte epitete nepriceput. Adică pentru el performanța literară era criteriul suprem și îi privea cu oarecare distanță pe cei care nu se pricepeau să facă literatură sau arte de general așa cum trebuie. Avea o mare rigoare din acest punct de vedere, niciodată faptul că părează plăcit și se îl vedeai oricând și oriunde, mă și miram când scrie, pentru că proza presupune disciplină. Trecându-se peste chestiunea asta, îl invit pe prietenul și colegul nostru, Vasile Bogdan, să ne prezinte
Timpul l-am făcut acum aproximativ 10 ani, comunicarea am scris acum câteva zile. Speriat și dorim că o cetăț să-l intervenesc pe domnul profesor, pe domnul academician, în prima președință de astăzi, pentru ca să se vadă cât de că onorez această aură care cunoaște prestigioasă prezență. Problema care s-a pus este următoarea. Filmul nu am dorit să-l fac. Nu făcea parte din planul de mele de creație, nu mă interesa în mod special personalitatea lui Dorin Chitel. Pentru că eu am încă din studenție, participând la ședință de cenacul cu literar, eram absolut impresionat, bulversat de personalitatea acestuia, de cunoștințele lui foarte la zi, care este pentru un viață de la teologie, care era mai obișnuit cu Balam decât cu nu un roman francez, evident că era totuși pe toată lumea. L-am citit ulterior pe Sorin Chitel, l-am urmărit la personalitate și apoi viața de reporter, televiziunea română niciodată n-a avut bani, nu și-a suferit să facă niște filme documentare deosebite. Dar într-una din zile m-am găsit un telefon. Și anume și aici este, de fapt, subiectul care este deschis pe internet, care a stat publicat de 34 de pagini, în care mi s-a spus, Fiora Sorin Chitel se află la Timișoara, dacă vrei să stai aici, pe toată lumea, sunt de acord să te împărtezi. Și am avut o întâlnire absolut superbă, după aceea am trăit împreună și o aventură, era și firesc. După aceea am avea o veste chiar pe toată. Sunt de așa a spus și continuați. Am trecut din fața casei în care a locuit Sorin Chitel, am filmat câteva secvențe acolo, unde le stăteam film și o femeie de acolo a început să strige la noi că vrea să renoveze fațada casei și va da tot fața aceea care aduce numai necazuri celor care locuiesc acolo. Și atunci am avut puțină vâmbă la bunăvoința domnului profesor Romeu Ungureanu la lumea scriitorilor. Presa a preluat scandalul și, mă rog, până la urmă, s-a că văd că a rămas în mijlocioasă. Ulterior, aveam să-l cunosc la Deva pe domnul Brahman, vărul primar al lui Sorin Chitel. La Băruță. Băruță. Aveam să-l cunosc pe, pe scriitorul și omul de drept, Corea Vasilescu, la care și am tot cunoscut la oameni. Până când se făcea o cifră aniversară, m-am dus la studio și am zis, am toate acestea, au trecut 2 ani de când am tot, de când tot filmat, dați-mi voie să facă acest. Și acesta a fost realizat. Eu atât am avut să vă spun, urmează să judecat dumneavoastră, a trecut multă vreme de atunci, dar nota de suspans vis-a-vis de personalitatea lui și nu știu cum să o înțelegeți chiar în prima secundă ale turnului, justifică poate un moment de atenție. Vă mulțumesc foarte mult! Și m-a chemat în noiembrie la el și am stat de vorbă cu el. E o mătrâie care nu știe nici nevastă mea, acum a fost sau altfel. Spune vorbe cu el, mă dușeam de o sată împreună, că ea a încercit-o jucul și el m-a dat în sfârșit ideea. Mă nu-i ce părere ai tu mai luat pe fel? Că mi-a spus, mă le-am mai spus, n-ai auzit atunci că cine m-a mișcat? Cred că m-au iradiat când am ieșit în țară. A fost ultima de când am văzut. Eu am auzit o ochi și mi-a spus că vrea să se mai întâlnească cu mine, dar nu crede că mă mai fi treaba asta. Și de-aia cred că ce mi-a zis el atunci a avut un sâmbure de adevăr. În 6 luni după aceea, 6-7 luni, doamne, am murit și s-a îngropat în ianuarie pe un gel cumplit în București și la zăpadă era și tunele cum de-a mers, da, în acelui. Nu putea să moară în 6 luni. În anul 1985, în prima lună, se stingea din viață cel mai mare cozator al Banatului din toate timpurile și un bun prieten,
și un om născut în această zonă, în comuna Margina. În Margina am fost bunici și el acolo a crescut. Mama a fost foarte tânără, acolo am făcut să sorim la 16 ani. S-a crescut la 15 și a făcut la 16. Mama a născut în 90 și sorim de fapt a născut în 35. Însă mama a născut în ianuarie și sorim de ce? Având în vedere că tatăl și cu mama mea erau frați, până din copilărie eram foarte, foarte apropiat, în sensul că ne vizitam. Ori stătea el la noi, ori mă duceam eu la ei. Ei aveau la Margina, trăia pe timpul ăla, familia Pecinului, cum ziceau Murgu și bunica dinspre mamă, de fapt e o străbunică, dar bunica aici, maica Ana, îl iubea fantastic pe soții. Și îi făcea toate voi. Dar și sorin ținea fantastic la ea. Copil fiind, mereu la noi, și maică-mea și taică, sunt de vedea foarte mult literatură, muzică, mai ales iarna, stăteam la Margina, la noi, în fața sopei. Ne făcea cum pocneau lemnele. Și atunci, fie maică-mea, care îi plăcea foarte mult, începea discuțiile pe noi cu noi ca să ne atragă, să ne facă dragoste de a citi și să scrie. Sorin făcea poezii, eu nu mă pot compara, el făcea poezii încă de zi. Sorin era destul de închis, adică nu era cel să zică, vai, cât mi-e de dor de. Însă el în Joia Mare se ducea la Margine întotdeauna, doar pentru Joia Mare, pentru că în Margine, în Joia Mare, se aprind făcuri. În cimitir. Toate cimitirile din jur arse, cimitirile la zona Țațetești și cimitirile nu se s-a prind focul. Și se cea pentru Joia Mare la Margina. Se cea la Margina pentru rugă. Și venea la Margina să, în vacanțe, să-și petreacă zile frumoase ca și copilărie, în prima copilărie. În spatele meu este moara lui Patru, unde întâlneam adesea la scandat. La Margina e obiceiul ca, în casă, să participe copiii îmbrăcați, la timpul respectiv îmbrăcați, erau niște straie, în sfârșit, adaptate pentru copii, pentru a participa la mormânte. Dar ne gândesc la asta, nu se vedeau la școală de copii care învățau bine, putea să scoate unul în băiat, nu le puteau să recupereze, da. Și într-o întâmplare de pomană, de la o pomană, în acestea primitoare, că încă nu eram încă nu eram în tata treia și era de la 4 ani. Maica Ana ne zice, păi dacă vă duceți la pomană, la anghi, zic că nu că eu mai încolo, în sac și el era în sala sus și de asta mi-e o oră către școală și când m-am dus după el să mea, că altele era undeva mai departe, mai spre după primărie. Zice, mai ca Ana, mai sorin, vezi Dumnezeu să-l ajut să mă aducă niște sarmale și niște fritură și mie. Păi, dar eu zisei, în ce să pună? Deci că las că știe Sorin. El avea, pe timpul ăla, într-un copil de director, avea așa un fel de îmbrăcăminte care putea aici un ghindar de mare. M-am așteptat de la masă cu el, adică se trebuia de pe trecuse tot. Și la un moment dat, mătia Sorin, tot ia de bucătorie și pune acolo și tot sare în sus. Cum îi zicea la Margina, zama, supa, era caldă, ce faci, nu știu. Sorine, măi, te pun și la maica niște zame. Se mâine cum e câteva să duce, vrea să le vrei la sarmale și la friptură. Nu așa că i-am dus cu maica și friptură, și sarmale la Sorin în buzunar. Le mergea cu pacii, atunci a fi el foarte rog. Și în perioada în care se deși
Dar în același timp, la marșină, în timp la 5 dimineața pe capul vacile, la 3 se întoarcea și la 5 la 3 citeam fără. Mergeam cu vacile și noi cu ierbării, cum se mergea la țară, plecam dimineața. Eu și el desculam mai târziu. Și când am venit pe pășune, îmi strigau copiii de seama noastră. A răsărit soarele sau scoar cu toarele. Da. La care suniți, da, noi suntem putori, dar noi am lucrat până acum și v-am și citit până acum. Da. Și nu s-o supăra, nici noi nu suntem. Așa, jucam prins, la fel de fel, vaci, toate erau cu ierbăritul ăsta, pe pășunea de timp, era unde eram într-o zonă de la ieșirea de mare, dar spre Mișești, o pășune înconjurată de păduri. N-aveam unde să ducă pe animale. Dacă le puneam acolo, n-aveam treabă. Jocul era cum. Nu era un psicuratic, dar se izola. Îi plăcea să facă plimbări prin pădure, pe plimburi, pe câmpi. Când se întâlnea cu copiii, era un om de inspirație mai pomenită. Participa cu noi la tot ceea ce era în casa tinerilor din satul marginal și din împrimurii. Sărbătorile de iarnă și repetecea în mijlocul nostru, mergea la Cucolindu, la biserică și, bineînțeles, Sfântul Familiei, unde a avut capul lui Sfântul Familiei. Era făcut spațiul în patru la mani, la fel ca și mine. Nu partii de liceu, la liceu program Brinceanu în Lugoș, a trecut liceu la Caransete. Cum am terminat eu la Caransete? Veniseră în Caransete și o chestie care nu ține de la Lugovești, o grupă, o, știu eu, o comisie, s-a leagă de tinere talente, fiindcă tocmai se înființase facultatea de cinematografie. Și Sorin a fost ales. Tata mea tot unde a vorbit peste, ce este asta? Ca regizor de film, ce asta e meseria. Câți regizori de film știi tu până acum? Ar trebui să întreba bună dacă îți place literatura, asta trebuie să te faci. Soi s-a dus, a intrat, nu, n-a știut când dacă a intrat sau nu la regie de film, a dat examenul și a doua zi era examenul la filologie. Și s-a gândit la moment dat, dacă nu intru și nu acasă și n-am intrat, hai să încerc și la filologie. Dar era deja târziu. Ca să intre la examen, a trebuit să încă la decan, să roage, să lase să intre în examen. Examenul a început. Decanul l-a lăsat. Soi n-a mai zis cer, da, mă, ci cred, nu mai nimic când i-a plăs din chestia asta prin cap. S-a dus la librărie, dar nu s-a dus la librăria de vizavi de universitate să și-a cer la fiindcă era scumpă. Sau s-a dus acolo, era scumpă și mi-a convenit. Și s-a dus mai departe cu Mariu să și-a cer nală, s-a reîntors, a dat examenul, probabil a început la jumătate de timpul celorlalți, și a intrat la ambele. Dar a ales regia. Din păcate, nu știu, la regia au făcut un număr mai mare la admitere decât aveau nevoie de regizor, pentru că în anul 2 l-au impus să treacă sau la teatrologie sau la biologie, cu un Sorin, văzând că tata a avut dreptate și că regia nu e o chestie serioasă, a trecut la biologie. Studiat la litere, la București, învățat foarte bine, am făcut examen de toate întotdeauna cu primul, s-a întâmplat în tehnologie la Ungaria. Și pe timpul ăla, și cu colegii, de la o ședință, de la o ședință, sindicat, s-au pus și el să vorbească. Pe lângă ce sunt profesional și eu am zis că aplicatul să se dea bursele, să nu se întâmple ce s-a întâmplat în Ungaria. Dar n-a zis asta, ceva care se aducă, atinge regimului sau ceva. Cert este că ceva dintre colegi, acum e evident mare, mai ales dacă un om dotat care era să fie scriat și era în legătură cu scriitori, tipul ăla și de asta se ducea, normal că el era bine văzut. E foarte frumos descrisă în melancolie toată povestea, asta este, cam asta este. Au avut, nu, au început și să vorbească. Soi mai puțin ca zi, fiindcă el din întâmplare nu a fost la respectiva ședință. Deci a fost o ședință UTM, la vremea aia, care cel mai bun prieten al lui Mihai Nicolae, care era și între, sau chiar cel mai bun din anul, copil de țărani.
împreună cu alții, se pare că au spus, domnule, e inadmisibil ceea ce se întâmplă la noi cu colectivizarea. Soi n-a fost atunci, nu mai știu de ce. S-au luat măsuri imediat. Și a fost pus Sorin, ca prietenul lui cel mai bun, e foarte frumos să vedeți că este asta mai lucrurile, să vorbesc împotriva lui Mihai, la următoarea ședință, să-l înfiereze. Și Sorin, cu firea lui nebătăioasă, asculta ce spuneau aia că trebuie să-l înfiereze și la ședință nu deschidea gura. Și a fost o ședință la care mi-a deschis gura, a fost a doua ședință la care mi-a deschis gura și până mă rog, apare și pe ea. Și pe mine, după aia și pe ceilalți, a fost un lucru, nu e să Avei la mine la mașoul, după ce a pățit aia mine de mașoul, era foarte speriat, era frică, nu știa cum să stea și a stat la mine aproape o săptămână în cămin. Era frică să nu mai deși alte lume și nu putea să ridică. Da, cu tante, papa pe termină. S-a dus la decan să ceară voie să plece de întâi mai acasă. Și decanul i-a dat voie și a zis, bine, te duci, dar ai grijă, nu să fii la marți, să fii la ore. Și el era deja imat. Tot îngrușinat. Era deja imunită. Deci marți când s-a întors din casă pe șapă, a văzut că era semnat de exmatriculare, dar nu era înainte de unde. Prin intervenția unui profesor mare, îmi scap acum numele și îmi pare rău, în orice caz, a reușit să continue școala, deci facultatea la Cluj. La Cluj, la ore scris în anul 4, doamnă următoare. Și acum a fost o ședință la care a venit București și în care a zis că trebuie să spună că acest prieteni dintre ei și l-au dat aproape la Cluj. Și atunci, acolo vine povestea cu Cluj-Șova, care și asta e mea cu ei frumos descrisă. Mea mea cu ei foarte autobiografic, frumos descrisă, care iar îmi amintesc foarte bine, a fugit la Cluj-Șova. Și ne-a povestit că e ceva foarte, toată lumea e pe stradă, nu se copie, era toamnă. Se duce să se vină. După aceea a fost profesor la Cârpa, mulți ani. Asta e perioada când făcea de noi despre noi în și la București. Bineînțeles că toate memoriile erau respinse. Și eu spuneam că el nu-i vinovat nimic, el nu-i nimic adevărat, eu doar atât pot. Și nu știu, dar din următoare asta spuneam. Nu, că el deja nu-i făcut nimic. Și nu l-am primit decât în 62. Deci asta vine 56-62, nu s-a făcut o eternitate. Perioada asta. Pentru el n-a fost o perioadă urâtă, asta a fost perioada prieteniei, deci cu George Sutu, cu Sasha Vasilescu, cu Mare Pătrașcu. Era mai mică de tine, în Spania. Când venise la Caransăreș, a intrat în învățământ foarte curând, într-un sat în apropiat, dacă nu mă înșel, era Cârpa, s-a atașat de copii de acolo. În așa măsură, încât ei nu și-și pâle îndrăgeau și au fost capabili chiar acei copii să-l urmeze și să joace într-o piesă montată de el. Deci, ceea ce a început să iniția la sta, el a continuat prin Caransebeș, a format o trupă, a ales repertoriul cu care a jucat, eu știu, constant. De la Casa Pionieră și-a descoperit el marea pasiune, care știa probabil, o avea în el, că de asta a vrut să facă regie de film. Dar acum și-a putut pune, ăsta a fost cadrul în care și-a putut pune pasiunea în practică. Și-a pus niște piese cu copii formidabile, formidabile. Cred că Filița Luniaș, pe care a putut-o ia el cu prietena mea, Bebeluș, în chipul Chirița, a fost mai bună decât Chirița de la Național. Spunea mereu că trece chisma distinctă. Adică, și reamintesc că el mi-a adus aici Renume, Spenic, Focnă și, bineînțeles, Thomas Mann, Dostoievski. Și încă ceva. Nu știu, nu s-a spus întotdeauna. Sorin a fost un foarte mare iubitor și cunoscător de poezie. Mi-amintesc că era la Ecoesenia atunci când
specializat în text.